Bună tuturor! Ce faceți? Bine, nu? Ei bine, videoclipul ăsta e foarte diferit de celelalte. Adică astăzi voi face o promovare la Raisa, adică la Kitty Gamer TV, în fine. Ea este BFF-ul meu. Abonați-vă la ea cât puteți voi de mult și desigur urmăriți, spuneți-lor să te aboneze toată lumea, și prietenii, și bunicii, și părinții, toți, pentru că ea merită abonații mult mai mult decât mine, pentru că e BFF-ul meu și ca de obicei îmi place mult de ea, e cea mai bună prietena mea ever și trebuie neapărat să dați multe like-uri la ea, să facă milioane sau chiar trilioane de like-uri și desigur multe vizionări. Apăsați clopoțelul la Kitty Gamer TV, vă rog foarte frumos să vă abonați la ea, pentru că nu știu ce veți face. Sunt cele mai bune videoclipuri de acolo din lume pe canalul acela. Kitty Gamer TV are cele mai tari videoclipuri. Uitați-vă să vedeți cât de tari sunt. Urmăriți-le cu familia și distrați-vă cât puteți voi de mult. Urmărind videoclipurile lui Kitty Gamer TV. Desigur, nu uitați să dați like la ea și desigur să apăsați clopoțelul la ea. Desigur, dacă vreți, dezabonați-vă de la mine. Nu îmi pasă, dar nu vă dezabonați de la ea, vă rog, din tot sufletul meu. E ca și cum canalul ei ar fi canalul meu, dar credeți-mă, nu vreți să pierdeți un canal așa de superb și interesant, cu toate chestiile pe care vi le doriți voi. Uitați-vă la ea, abonați-vă, dați tot ce puteți voi. Din toată inima vă rog, faceți chestia asta. Vă rog foarte frumos. La revedere!